Bine ați venit la pefoc.ro! Astăzi avem plăcerea să vă vorbim despre încălzirea cu lemne. Tot mai mulți clienți trec pragurile showroom-urilor noastre în căutarea unui termoșemineu cu lemne. De multe ori îi întrebăm dacă au deja la dispoziție o schemă hidraulică a instalației, astfel încât să-i consiliem pe cât se poate de bine. Majoritatea răspunsurilor sunt nu. Dorim doar să facem o simplă achiziție a unui termoșemineu cu lemne care va fi conectat direct la instalația locuinței. În acest caz încercăm să transmitem clienților cât mai multe informații, inclusiv scheme hidraulice ale echipamentelor noastre, astfel încât achiziția lor să se transforme într-o eficiență energetică și într-o mare economie de bani. În cazul nostru vorbim despre un termoșemineu cu lemne din gama Energy, un termoșemineu foarte performant pe piață, un termoșemineu care este certificat eco-design, deci este prietenos cu mediul ambient, care are de bază, la dispoziția lui, o placă electronică ce ne gestionează nouă toate funcțiunile echipamentului. Asta însemnând că dacă pe instalație avem și o centrală pe gaz, placa electronică știe să gestioneze inclusiv centrala pe gaz, astfel încât în momentul când noi facem focul în termoșemineul nostru, odată ce temperatura crește, temperatura agentului termic crește peste 50 de grade, ne oprește automat centrala pe gaz, iar noi suntem prioritari. În schemele hidraulice care le punem la dispoziția clienților noștri pentru eficientizarea energetică, punem la dispoziție scheme hidraulice unde satisfacem atât încălzirea locuințelor cât și apa caldă menajeră. Deci în cazul nostru vorbim de un termoșemineu care este conectat la un puffer tank în tank, deci asta înseamnă că avem și agentul termic pentru încălzirea caloriferelor și agentul termic, deci apa caldă menajeră pentru dușuri, bucătărie și alte utilități. În cazul nostru am pus pe instalație, oferind clienților, în schema hidraulică, am pus pe instalații vane cu 3 căi, astfel încât utilizatorul final să poată da prioritate direct sistemului de încălzire, deci facem focul, transferăm direct toată energia pentru încălzirea locuinței. Odată ce termostatul nostru ambient este satisfăcut, nu facem altceva decât să înmagazinăm energia în puffer. Asta este o cale de a economisi foarte, foarte mulți bani și este o cale care ne duce spre economia energetică. Vă mulțumim!